Românească, pentru că sunt mand. Din Muntenia. Din Muntenia, sunt mand. Bună ziua, salut din Macedonia. Dacă da, uite, Bentley aici. Rolls-Royce, pardon, ce-am zis. Rolls-Royce, bă, ăsta e 1.000.000 de euro. Oh, mama mia. Bă, e ideal, nu? Cred că am uitat să înregistrez. Un cheesecake gigantic, un cafea latte, două beri din astea micuțe, o pizza și o salată cu ăsta viu ăsta. Salutări! Unde suntem? În Macedonia. În Macedonia, într-un Da. loc? Spune. Orhid. Orhid. Sau Orhida. Orhida, am văzut ambele variante. Ia vedeți aici. E un lac imens. Acolo e Albania. Aici e Macedonia. Nu știu dacă o să mergi și în Balcania. Este recunoscut ca Baicalul Europei. Baicalul este, știți, e lacul acela din Rusia, cel mai adânc lac din lume, 1000 și ceva de metri. Ei bine, ăsta e Baicalul Balcanilor. Bine ați venit! Vremea e un pic frig, într-adevăr. 13 grade. Pentru mine e frig, e 13 grade, dar nu se simte 13 deloc. Așa că pentru noi, ca venind de Grecia, asta e, ce frig! Și aici, partea aceasta, eu cred că e foarte asemănătoare cu Turcia. Are un pic de Antalya, un pic de Kushadasi. Suntem o familie internațională, eu din Argentina, el din România și un bebe șuma. Și pe acest canal vă arătăm aventurile și culturile noastre. Abonează-te și fă parte din comunitatea noastră. Bine, m-am luat de Micaela că știi tu cum e Ohrida dacă am ajuns de un minut. Dar chiar de zici că e Turcia. Nu te știi cum e pe aici, nu? Nu, Mica? Ai avut dreptate. Turcia. Ai avut dreptate. Eu mi-am pus special O cămașă românească pentru că sunt mand. Din Muntenia. Din Muntenia, sunt mandra, că sunt fake romanca. Fake romanca. Dar, din păcate, acum cu șeaca. Ca în sol ieși? Iese? Hai, arătăm un pic de cămașa tradițională romană. Înainte să vă arătăm locurile pe aici, vreau să zic că drumul a fost dintre Bitola și Ohrida frumos, adică prin munți. Și ceva am spus că am trecut, ca să ajungem aici, am trecut niște munți care au vreo 1200 de metri. Și asta m-a surprins pentru că nu simțea că ești la 1200 de metri, nu erau nici măcar brazii, nu știu, era imaginam că sunt undeva prin Transilvania, așa pe niște coline din alea până în pe la Târgu Mureș, 300-400 de metri. Și asta m-a surprins, eram la 1200, adică cred că 1200 de metri mai mult decât Predeal, bine, mult mai mult decât Predeal. Vreau să mai spun ceva chiar de la video trecut, că deși bulgarii, cred că Macedonia e parte din Bulgaria, că deși ei vorbesc aproape aceeași limbă, hai că vă arăt lucruri în timp ce vă merg, mi se par foarte diferiți ca fizionomie de bulgari. Când am fost în Bulgaria, mie mi se părea că sunt ca românii, nu știu, asta, știi că noi avem glumele alea cu ceafă, cu bulgarii că sunt cefoși, că sunt mari. Nu, mi se pare că sunt în România, sunt exact ca noi. Uite pe acolo. Și când am ajuns în Macedonia, aici fiind a doua oprire, sunt foarte diferiți, sunt foarte mari, sunt foarte înalți. Mi se pare că sunt foarte asemănători cu sârbii și nu cu bulgarii. Dacă ați fost pe aici, să-mi spuneți și voi părerea. Uite ce frumos e. Mai încolo să vă vorbesc despre oraș. Am zis că are peste 2000 de ani vechime orașul acesta. Uite chestii, uite aici, traditional dishes. Măi, am fost în Bitola. Ce prețuri sunt? Bun. Asta arată salata de vinete, uite. Da, ceva cu fasole, ia uite. Mixă. Adică 10 euro, asta e 11 euro, pardon. Oricum nu mâncăm acum, dar eu vreau ne-a surprins că am găsit și noi ceva tradițional, că am fost data trecută în Bitola. Și eu m-am simțit un pic în anii 2000 în România. În sensul că mă uitam la oameni în farfurie, și unde am mâncat noi, și mă uitam și la oameni în farfurie, șnițel, pane, cremvuști, hamburger, dar și ăla prost. M-am simțit așa mâncarea proastă, dacă mai țineți vă minte, în anii 2090 când au apărut și la noi congelatele astea, toată lumea credea că e fancy să mănânci cașcaval pane. Na, și aici, în sfârșit, am văzut și un local tradițional.
carăciorul nostru, dar punctul că nu este prea bine pentru mine, pentru familia, este că este pisul, etajul 2 și un pic complicat, într-adevăr. Dar asta se compensează cu apartamentul care este foarte, foarte frumos, spațios. Asta e baie, da? Are tot necesar, duș. Și este un fel de bucătărie, dar nu cucineta, dar nu are acasă, dar este necesar pentru spăla vasele, cafeluța de dimineața, apa caldă și frigider. O mică sufragerie, dar frumos, uite, tot bagajul ce avem noi. Și asta este luciderul frumos, pune asta așa. Da. Mulțumesc. Pat, destul de generoasă. Aici o masuță pentru cafea de dimineață. Aici o oglindă cu cămașa românească. Și ce mai frumos, partea este priveliște. Uite ce frumos arată. Și liniștire că este aici, frumos. Și partea bună este că priveliște ea acolo, dar este un balcon că e închis. Uite, nu? Că adică nu e prea rece. E un balcon închis. Nu bate vântul foarte, nu bate vântul acum. Așa că foarte frumos, inclusiv avem asta, dacă cineva vrea să spal, nu știu, niște haineluțe. Bine. Nu să ce, mi se pare că e foarte, foarte frumos. Voi ce ziceți? Acum că în sfârșit ne-am cazat, avem și noi mai multă libertate, am scăpat de bagaje. Măi, oameni buni, că lacul ăsta are 288 de metri adâncime. Atât lacul cât și orașul sunt parte de patrimoniu UNESCO. Lacul este atât de clar încât se poate vedea până la 20 de metri în adâncime. Are un izvor subteran foarte mare care îl alimentează și are mereu același nivel, pentru că din lacul ăsta, nu știu pe unde, pe aici, începe un râu, așa că are mereu același nivel. Lacul este atât de vechi și de unic, care peste 3 milioane, un lac tectonic, da? Adică s-a împărțit pământul și aici s-a format un lac. Este un lac tectonic, are peste 3 milioane de ani. 3 milioane de ani, vă dați seama. Și este atât de unic în felul lui față de alte lacuri, alte locuri de pe pământ, încât sunt peste 200 de specii endemice de plante și de pești. Adică sunt plante și pești care trăiesc doar aici, nu se găsesc în altă parte. În interiorul lacului mă refer, da? Asta mi se pare incredibil, specii endemice care se găsesc doar în lacul ăsta. Acolo e Albania, cum am spus, aici e Macedonia. Poate mai târziu, poate mâine o să fie un pic mai cald, poate facem o excursie cu lac, pe lac, cu barcuța. Cât de mult ies oamenii, eu nu înțeleg dacă e ceva acum în zilele astea, că și în Bitola și acum este full de oameni. Ia uitați cum are asta, deci fii atent, vilele astea direct la ponton. Mam! Deci vilele astea au direct ieșire la ponton. Cum se pare, Micaela? Cum? Vilele astea au ieșire direct la ponton, la lac. Nu vezi vile, toate vilele astea ce frumoase sunt. Frumos. Wow, frate, asta chiar mi se pare interesant. Da, și cred că vara este mai mult Vara cred că rupe. Acum e un pic de iarnă, sincer. Sunt 13-14 grade. Când iese soarele e plăcut, când nu... Așa este. Dar culorii apa este incredibil, transparentă. 20 de metri, mi-am citit că 20 de metri se poate vedea spre fundul lacului. Este super limpede, are un izvor foarte mare subteran cu care iese cu apă pur cristalină și e din cauza asta. Dar și ei l-au menționat, că altfel nu era așa ceva. Vibe-ul tur nu era deja omniprezent. Din două în două magazine, altcineva ai un magazin de bijuterii, nu? Da, exact. Care să accentueze vibe-ul turcesc. Vila Lucișa. Și e plin de turiști, plin de oameni. Da, și am ascultat nu mulți. are nicio comparație cu Bitola, oraș care am Atenție că pe lângă limba locală am auzit de 2-3 români, nu? Da, multe români. Am văzut vreo 2-3 chinezi sau asiatici. Să mă scuzați pentru ignoranță. Așa și că n-am auzit spaniolă până. N-am auzit spaniolă, n-am auzit.
Și englez, foarte Hai, mult. și am auzit și engleză, da. Și am auzit, nu foarte multă, dar am auzit. O, că mare. Deci locul e super instagramabil. Super. Super instagramabil. Unde te uiți, îți vine să faci o poză. Și asta că am plecat din zona super centrală. Ce vrei, mă, frate? Mamă, ce frumos e. Uite niște bluze tradiționale, Mica. Mica că e pasionată de bluze tradiționale. Cum e vederea asta? Deci o biserică din secolul 11-12 în stil bizantin, adică din epoca bizantină, și cu picturi rămase din secolul 11-12. Hai vedea dacă se poate intra. Ce vrem, mamă, cât de frumos e, mă. Ce se poate intra? Cealaltă parte. Pe cealaltă parte? Da, că te duci, mamă, por aici. Am uitat să vă spun astăzi. Astăzi când veneam pe aici, am zis la începutul videoului că benzile sunt foarte înguste, foarte înguste. Și eu îi zic Micaelei, mă, dar de ce sunt atât de înguste benzile astea? Zici că sunt făcute pentru Fiat 600, Fiat 600. Bă, cred că n-a trecut un minut, pe cuvântul meu de onoare, n-a trecut un minut și vine din față un Fiat 600. De care e posibilitatea? Și ăsta am crezut că e 600, dar aici e 750. Mă rog, e peste tot. Deci, fii atent, voi nu știți, dacă să ajungi aici, trebuie să urci cu mașina, adică dacă vrei să ajungi cu mașina, trebuie să urci pe niște alee foarte, foarte îngustă, cu o grămadă de turiști, să faci 10 minute doar să ajungi cu mașina aici. Bă, e plin de mașini, mă, frate. Dacă vrei te simți ca în România, vii aici în Macedonia, rămâi în Balcan, că te simți ca în România. Deci ăsta omul ăsta cred că a venit și la biserică, oamenii ăștia, și au venit cu mașina până aici, mă, frate. Adică, voi nu știți, e foarte greu să ajungi. E o alee foarte îngustă, plină de turiști. Vin mașini în față, de ce să vii cu mașina? Bun, asta era biserică. Uite, acolo oamenii aruncă bani. Acolo se aruncă bani. Și Sfinta Mărțișoare. Hai, uite, bă, o chestie de mărțișor, că ea e nebunită după mărțișor. Acolo e biserică. 3 euro. În care trăia costă 3 euro, pe care nu o vom plăti. Nu. Uite, asta e macheta. Da. Eu n-am mai pomenit asta, să cer intrarea în biserică. În catolicism nu se întâmplă asta, nu? Foarte rar să se cere intrare în biserică. Asta e doar la ortodoxism, mă ăsta. Să mă scuze, da? Depinde. Niște străzi ascunse pe aici. Măi, e foarte, foarte, foarte frumos. Eu nu pot să cred cât de frumos poate să fie. Singura chestie bugată cu asta termin. Sunt mașini, nu înțeleg cum... Da, mă. Trebuie să fii intercis cu mașina aici. Da, nu. Pentru că nu se poate plimba, la fel, cu carucior la fel. Hai să spun că pensiunile astea cu mașina mai înțeleg, dar să vii, te duci la biserică cu mașina, se pare incredibil. Că e clar că dacă te duci la biserică cu mașina, tu ești localnic. Lasă-o, voi iar nu știți, vă pun în context. La intrare în orașul vechi e o parcare imensă, care are locuri libere, nu că nu se găsesc locuri. Și costă, nu știu, 1 euro pe oră, da, lasă-o acolo, nu veni cu mașina aici. Ultima, ca să fac și așa un pic de politică. Vezi că sunt unii care zic, și unde să-mi parchez mașina? Că uite, mi-am luat mașină și n-am loc să o pun la bloc. Problema se pune greșit. Tu trebuie când ți-ai luat, înainte să-ți iei mașină, trebuie să te gândești, am loc de parcare pentru mașina asta? Sau o voi arunca oriunde ar fi, pe un trotuar, blocând trotuarul. Adică, mașina nu e un drept. E ok să ai o mașină pe familie, e ok. Dar să ai 2-3 mașini, după aceea să zici, bă, dar să primăria să facă locuri de parcare. Face cât poate să facă, nu există, nu ai infrastructură pentru atâtea mașini. Ca să facem un pic de politică, mă surprinde că ăsta e Tito, dictatorul iugoslav, ăsta este steagul Iugoslaviei, și
Și aici suntem în Macedonia și mă surprinde să-l văd pe Tito. Nu? Mă surprinde să-l văd pe Tito, pentru că știți, Tito a fost dictatorul iugoslav, care, pe lângă Ceaușescu, a fost mult, infinit mai bun și mai uman decât Ceaușescu și în Iugoslavia se trăia de 100 de ori mai bine decât în România. Dar nu asta vreau să zic. El a ținut, pe lângă faptul că a fost mai uman și mai bun decât Ceaușescu, el a ținut țara asta, toate niile astea 7, le-a ținut împreună, în pace și armonie. Chiar s-a trăit în pace și armonie. Aici am avut asta inclusiv de la colegi, foști colegi de-ai mei de pe vasele de croazieră, etnici ex-iugoslav, să zic așa. Și hai ca să vă și arăt imagini de ce vorbesc. Și după moartea lui în 1980, lucrurile au început să se schimbe. Au fost anumiți politicieni care au băgat zâzani între etnici și totul s-a terminat prin 91, când știți și voi a început prima oară să rup Slovenia și așa mai după care celălalt. Bună ziua! Salut din Macedonia! Și așa cum e în România, este cu alta steaua. Spania. Spania, Finlandia. Nu, este Grecia, nu Finlandia. Grecia. Asta Germania. Hai să cumpărăm două de aici, dacă și cu Argentina nu este. Cumpărăm asta cu România și unul mai tipic, să zic așa, nu? Asta. Bine. Luăm Și asta alege unul și, mai... Doar că sunt mari, ne ocupă tot frigiderul, nu bine, noi avem o colecție de magneți, ceva, și nu e reclamă. Băi, români, faceți-vă abonament la Digi, chiar nu este reclamă. Deci în Macedonia, 0,7 euro, 1 gigabyte. Mă, 1 gigabyte, 0,7 euro, că dacă vii cu soția 2 zile, te costă 4 lei internetul în Macedonia, dau un exemplu. Putea să-și dea seama de asta. Ce este un elefant, Micaela? Da, este un elefant, uite. Este un elefant. Este mașina, forma de mașină. Asta e o mașină. Este o canasă de floare. Da, o chitară. Și asta ce e Micaela aici, așa, de cu curul în spate. Ce e asta, Micaela? Doamne, numai Micaela putea să vadă de chestiile astea. Eu aș fi trecut 1000 de ori, nu le vedeam. Băi, tu nu vezi nimic, Luci. Dacă da, uite, Bentley aici. Rolls-Royce, pardon, ce am zis. Rolls-Royce, bă, ăsta e 1.000.000 de euro. Da, acum nu știu, depinde. Cred că unul nou cum arăta ăsta, cred că e 1.000.000 de euro, nu știu. Nu m-am uitat, că nu m-a interesat, să zic sincer, cât costă. Nu avem bani. Când o să mă apropii de 1.000.000 de euro să văd dacă îmi permis sau nu. Micaela, când vede ea toate detaliile, mergeam noi pe aici, zice, și ăsta cine o fi? Ia să uitați-vă. Și ăsta este Sfântul Kiril și Metodius, cei doi care au stat la baza alfabetului kirilic. Și ei, am citit după ulterior, nu s-au născut aici, dar au studiat în Ohrida sau ceva de genul ăsta. Deci ăsta e Kiril și Metodius, spun asta. Ce bine să fii într-o țară mai ieftină decât România. Este Amareș cu cea mai frumoasă terasă, cu cel mai frumos view. Multe sunt interioare, nu? Și inclusiv așa, prețurile sunt sub România. De la tot, bere, pizza, ce mergeam la o salată, ce nu am noi acum, totul e sub Ploiești, nu sub România. Cred că am uitat să înregistrez. Deci un cheesecake gigantic, un cafe latte, 2 beri din astea micuțe, o pizza și o salată cu ăsta view ăsta, 150 de lei. Păi, zic că e bine. Și o apă. Zic că e bine. Ies din România, dar România nu iese din mine. Bună dimineața, a doua zi în Ohrid. Bună dimineața! Uite. Hai România! Hai România! Și aici piesa de rezistență, care este... Mi cafea! Ia uitați-vă, tati! Băi, vezi că prețurile sunt exact ca la noi. Exact. Adică erau prețuri, supermarketul era așa, cel un profi, prețuri de profi, exact. Adică dacă mergi într-un hipermarket în România, încă găsești mai ieftin decât la ei. Am făcut poze, n-am dat, vă zic la fel, o cola 5 lei, o mică zic. Și așa mai departe. Riviera franceză, italiană, lacul Como. Nu, suntem în Ohrid, Macedonia. Bineînțeles că știți că este în Ohridra, uite cum se vede, zici că ești la Cannes.
Și mai avea o excursie, dacă în final am decis să nu facem. Deci o excursie mai privată, așa, cu o barcă șmecheră, 30 de euro de persoană, și una cu o barcă mai așa șmecheră, mai din aia catamaran, din ăla mai mare, unde intră multă lume, inclusiv cu căruțul, că putem să intrăm, 15 euro. Am văzut mai multe chestii așa. Acolo e restaurantul și uite cum stau oamenii aici, ce frumos. Magnolia. Cu magnolia, sub magnolia, ce vrei mai mult, frate? Și mult restaurante pune așa puf, o specie de fotoliu și cu la vedere lac. Și frumos. Te conectezi cu natura. Exact. E parte din restaurant, bineînțeles, nu e ceva public. Normal. Uite că deși suntem la 700 metri, sunt destui palmieri pe aici și care rezistă peste iarnă, mai mult ca decât sigur. Vara am văzut că sunt maxime un pic mai mici bine decât în Ploiești, vreo 4-5 grade mai mici decât în Ploiești, dar sunt sigur că iarna nu e de frică decât ca în Ploiești, pentru că sunt totuși aproape de Mediterană. Și vreau să mai zic ceva. Uite, dacă vrei să intri în apă mică, pe scara asta. Nu, dar eu mă întreb dacă în vara se poate să intre în apă. Da, am văzut-o pe imagine, se noată. Pentru că nu... După aia am citit și cum s-a format, ce înseamnă tectonică. S-au ridicat munții și a rămas o vale care s-a stupat și cu timpul s-a umplut cu apă. E foarte asemănător cu ce se întâmplă la un baraj artificial, da? La un baraj artificial, Vidraru. Sunt niște munți de jur împrejur, dar munții aia au o ieșire. Ieșirea a fost astupată cu un baraj. Ei bine, așa s-a întâmplat și aici. Erau deja niște munți, dar la o încrețire de pământ s-a creat încă o colină, adică s-a astupat ieșirea. Și cu timpul s-a umplut cu apă, că sunt izvoare subterane, sunt toți munții ăștia care sigur au multe izvoare, mulți se topește zăpada, etc. Și un tip pentru Ohrid. Dacă veniți, să nu vă luați cazare cum am luat noi, nu, Mica? Nu, am luat cazare în centru vechi și este foarte complicat să urca cu bebeluși, căruciori și bagajele. Cu bași, da, nu este loc de parcare în fața vilei. În schimb, ia uitați-o aici. Veniți aici, care se află la 1 kilometru de centru, și e o super faleză, cum am tot prezentat-o, că e super frumos să mergi pe jos. Vii aici, pui și tu mașina în față, nu te chinui cum ne-am chinuit noi. Dar n-am știu, când mergi într-un loc nou, nu știi. Da, unul nu știe, dar asta Am crezut că ăsta e supraplinul lacului, cum v-am spus, din lac se începe un mic râu. Dar nu e asta, asta se termină. Asta e doar un ponton artificial, pare, pentru bărcuțe. Frumos. Și acolo continuă parcul. Ce bine îngrijit e, ce frumos e. Mă, deși spun ăștia că sunt 200 de specii endemice, până acum n-am văzut nici măcar un pește. Nici măcar un pește. Cantitatea de baruri pe plajă, Doamne, ce frumos e. Și aici apa cristalină. Aici niște stuf, acolo orașul, acolo peste drumul Albania. Super. Și de suntem de 2 zile aici și acum am văzut pentru prima oară un avion la această altitudine și eu nu știam că sunt atât de puține zboruri de aici că nu știam că au aeroport. Așa că trebuie să vă spun, există aeroport, nu există zboruri. Dacă vreți să veniți aici, cel mai rapid este să veniți la Tirana, unde sunt foarte multe zboruri, inclusiv din România, zboruri din alea la 200 de lei dus întors. Tirana se află în Albania, la 100 de kilometri. De aici nu știu cum se ajunge, vă orientați. Trebuie să fie autobuze, excursii, nu? Na. Sau în Skopje, aceea țară, la 115 km. Mai rămas un singur loc să vă arăt. Mă duc singurel, pentru că e greu de urcat cu copilul. Și anume cetatea de aici, din Ohrid, care în forma actuală am înțeles că este din secolul 10-11. Este făcut din al doilea țarat bulgăresc, de un Samuel. În afară de asta, vreau să vă mai zic că aici în Macedonia, ei sunt pe orașul din vest,
adică au ora din Italia, din Spania. Cu toate astea, cel mai vestic punct din România, care este Beba Veche în Timiș, este mai vestic decât cel mai vestic punct din Macedonia. Și arhitectura este senzațională. Uite și copacul ăsta frumos aici. Ăsta are și mama în living, doar că i-a zis și zic, ăsta nu-i palmier, nu știu Dumnezeu. Sau e o rasă de... Și ăla lui mama pe care are de 20 de ani, are 1 metru. Zic, uite mamă ce mare sunt aici. De spre cetate am ajuns la teatrul antic macedonean, care are aproximativ 2200 de ani, vă dați seama ce zic aici, din orașul antic macedonean Lycnidos. Ca și cum cred că v-am mai spus în acest video, prima oară s-a numit Lycnidos, acum 2500-3000 de ani, acest loc. Și mai interesant mi se pare că așa cum îl vedeți voi de mare, că este destul de mare, stai că m-am pus eu prost pe aici, nu pot să-l arăt în întregime, a fost descoperit în anii 80. A fost total acoperit de pământ și probabil în timpul unor construcției au descoperit acest teatru și este cel mai bine conservat din Macedonia de Nord. Deci 2200 de ani, fraților. Și uitați ce balcoane pe aici spre teatru. Uite, acolo chiar e o familie care stă la un suculeț. Îl mai arăt încă o dată, uite ce frumos e. Și cu priveliștea, cu lacul pe spate și cu muntele. Ce ai, mă? Noi eram o fraierici anticești. Și au pus-o, s-au orientat bine. Cine a fost în Lisabona, e o colină în Lisabona, la fel cu o clădire veche, știu, un pavaj giga, la fel. Și de aici vezi partea vestică a orașului. E foarte asemănător, la fel cu niște copaci foarte vechi, foarte bătrâni. Ce ai, mai? A, acolo e. Deci eu credeam că sunt și eu pe drumul bun. N-am mâncat. Ia uite cât am de mers încă. Nu știu dacă să merg, dar trebuie să merg. De jur de 30 de minute. Și vreau să vă arăt cum Balcanii sunt foarte, foarte frumoși. Da, spiritul balcanic e everywhere. Deci asta a urcat cu mașina până aici, mă. Păi să ce zdreanță de om. Să nu se lase și el mașina jos, să nu curce lumea. Nu doar ăsta, mai mulți. Și tu să arăți intrarea în cetate care e închisă. Și nu poți pentru că e o mașină aici care se obstrucționează vederea. Da, am urcat până aici. 30 de minute, cetate închisă. Hai. Nu-mi pare rău, de ce viste. Ce viste, ce vedere. Cred că mă obosesc cu asta, băi. Deci nu pot să fac și o poză la cetate cu steagul. E o mașină parcată exact sub cetate, bă. Deci nu pare, n-ai cum asta. E țărănia țărănilor. Aici să nu veniți. Deci după toată urcarea mea am vrut să beau o bere cu view la chestia asta. Și €1,61 de dinar de-ai lor. Și o bere era 180. Deci 3 euro, 183 de dinari. Și dau 3 euro, nu, ăsta e 50. Mi-l schimba el la 50, la 50. Mă duc de dracu. Am plecat, nu-mi plac chestia asta. Așa că bem bere fără biu, jos. Da, ce frumos e. Vă faceți o idee că eu încă merg pe descoperit străduțe pe aici. Dacă tot sunt la înălțime, încerc să găsesc drumuri care să nu coboare. Că na, să mai văd și lucruri pe aici, să nu trească să cobor, să urc din nou. În fine, mie mi se pare, ca să vă faceți o idee, cam de măcar 2 ori, dacă nu 3 ori mai mare decât Sighișoara. Dar mai degrabă 3 ori, mă refer la orașul vechi. Pur și simplu din un labirint. Merită, veniți aici. Băi, și unul din ultimele lucruri pe care vreau să-l spun despre Balcani, după ce am trecut prin 4 țări, e că da, frate, e foarte sigur și că Balcanii au toate șansele, chiar și cu indisciplina asta care ne caracterizează, să ajungă o putere economică și turistică pe viitor. În sensul că chiar a rămas autentic, Balcanii au rămas autentici. Deci în Spania, deci în Barcelona, deci în Olanda, deci în Belgia,
Acolo chiar că nu mai vezi. Că nu mai vezi olandezi, belgeni. Deci în Franța, nu mai zic, te uiți la Naționala Franței, numai unul francez, 100%. Nu e rasism, e pur și simplu asta e realitatea. Noi am rămas autentici și îmi permit să spun asta cel puțin acum mai la finalul videoului, pentru că până la final poate rămân doar cei mai cărora le plac foarte mult clipurile noastre. Așa că da, noi am rămas autentici și autenticitatea asta ne poate fi de foarte mare folos pe viitor în promovarea regiunii. O să vedeți că va veni un moment când, cel puțin, hai să nu vorbesc că tinerii din Olanda se vor muta în România, nu? Sau în Bulgaria sau în Macedonia. Dar poate că un pensionar din Olanda se va muta în zona aceasta să-și trăiască liniște la final. Aici ultima masă împreună. Dacă îți place conținutul nostru, nu uitați un like, un comentariu, un subscribe. Ne ajută foarte, foarte mult. Da. Și dacă vreți să învățați spaniol, acum Micaela e scris, Micaela în primul comentariu găsiți numărul de telefon. Dacă vă place foarte mult conținutul nostru cu doar prețul unei pâini, 6 lei, vă puteți alătura canalului. De asemenea, nu uitați de noua noastră pagină de Instagram. Momentan ne punem poze și chestii din trecut ca să amintirile noastre, dar o să ajungem la zi și o să începem să punem și poze din prezent, așa că nu uitați de pagina de Instagram. Soția, dați un subscribe. 65% dintre voi ne văd și nu dau subscribe. Poate aici la final, cei care ajung până la final ne urmăresc, dar dacă nu ne urmăriți, dați-mă un subscribe, că nu vă doar un deget, dați un subscribe acolo. Pentru copil, ce Dumnezeu. Bun.